Bună seara, vă spune Daniel Meze. Încercăm să facem un nou live pe Facebook în care o să vorbim despre Florești. Suntem în direct pe contul Daniel Meze și pe pagina Daniel Meze. Vă invit să urmăriți aceste live-uri, să le distribuiți mai departe dacă vă solicită interesul sau vă trezește interesul. Dacă considerați că aceste live-uri prin care voi încerca să pun în dezbatere mai multe probleme și soluții din Florești sau probleme pe care le întâlnim în Florești și soluții pentru aceste probleme, dacă considerați că sunt oportune, sunt de bun augur, distribuiți-le mai departe. Dacă aveți întrebări, vă recomand să puneți întrebări în chatul live-ului ca să putem avea și un dialog dincolo de ceea ce vreau să vă transmit. Acum poate că ați observat, poate că nu ați observat, sper să meargă conexiunea la internet, pentru că și data trecută am avut o problemă cu internetul. Sper să meargă, deci atât pe pagina Daniel Meze, cât și pe contul Daniel Meze, sper să funcționeze internetul. În ultima perioadă am avut niște probleme cu internetul de la NextGen, ca să-i fac și puțină antireclamă. Nu știu de ce mi-a căzut de câteva ori, nu s-a conectat la internet și data trecută când am făcut live s-a deconectat de 2 ori. Sper să meargă, să funcționeze. Deci, vorbim despre Florești. Nu știu dacă ați văzut ieri, aseară, s-a hotărât ca alegerile locale să fie organizate odată cu alegerile europarlamentare pe data de 9 iunie. Deci, pe 9 iunie vom avea alegeri locale aici în Florești. Eu zic că este un pas important care se face odată la 4 ani. Iată că acum se face mai repede, pentru că, teoretic, aceste alegeri trebuia să fie în septembrie, la finalul lunii septembrie. Acum, mie îmi arată conexiune lentă pe contul Daniel Meze. Sper să funcționeze internetul pe contul Daniel Meze, că îmi arată conexiune lentă, nu știu ce înseamnă asta. Pe pagina Daniel Meze văd că funcționează ok. Deci, aseară s-a anunțat că vom avea alegeri locale pe data de 9 iunie. Deci vor urma 3 luni și jumătate, luna martie, aprilie și mai, 9 zile din iunie și ce a mai rămas din februarie, aproximativ 3 luni și jumătate, în care se va decide soarta Floreștiului din punct de vedere administrativ pentru următorii 4 ani, poate chiar 4 ani și jumătate, pentru că consilierii locali și primarul care va fi ales pe 9 iunie va intra în mandat undeva în luna octombrie. Deci se fac anticipat aceste alegeri. Se va intra în mandat în toamnă, când trebuia să fie aceste alegeri. De iată că aceste alegeri au fost mutate din toamnă la începutul verii, pe 9 iunie. Deci vom avea alegeri locale. Eu voi candida la funcția de primar a Floreștiului, la fel cum am candidat și în 2020. În 2020 am avut onoarea să fiu votat de 1349 de floreșteni, 10% din cât s-au prezentat la vot. Îi invit pe acești floreșteni să mai meargă încă o dată la vot și de data asta să mă voteze și să ne voteze, pentru că acum am înființat și un partid, se numește Partidul ARI, Ajutăm România Împreună, ARI, Partidul ARI. Vom candida cu acest partid și la Consiliul Local Florești. Eu voi fi primul pe listă, după mine vor fi încă 4, 5, 6, 7, 8 persoane, să vedem câte o să găsim persoane destoinice care să candideze, să-și asume această candidatură și să facă o muncă pentru floreșteni. Pentru că în ciuda unor critici pe care posibil să le avem, nu mergem acolo să furăm, nu mergem acolo la ciolan, nu mergem să împărțim nimic cu nimeni, mergem acolo ca să încercăm să rezolvăm problemele cu care ne confruntăm zi de zi. Și în Florești ne confruntăm zi de zi cu mai multe probleme și le vedem și o să discutăm puțin despre ele. Da, zice Gheorghe Mleșniță, ultimul cuvânt are Curtea Constituțională. Poate le anulează planurile. Acum, eu am mai trăit asta și pe vremea pandemiei, în 2020, când ne pregăteam de alegeri în vară, dar s-au amânat pe toamnă. Trebuia să fie tot așa în iunie sau final de mai, s-au amânat în 2020 pe final de septembrie, în 27 septembrie mi se pare că a fost. Acum le pun înainte. Cine știe, poate că iară Curtea Constituțională, ca și pandemia, acum 4 ani de zile, ne face o surpriză. Sper să nu. Pentru că, la urma urmei, oamenii trebuie să știe și acum
țin să subliniez niște lucruri, chiar dacă poate sunt teoretice și poate că sunt departe de noi, dar calitatea vieții noastre, și nu vreau să folosesc acest limbaj de lemn, calitatea vieții și eco și smart și cum auzim și din gura lui Boc și din gura lui Pivariu, primarul Floreștiului, dar cum să spun eu, viața noastră de zi cu zi din Florești depinde în mai mare măsură decât ne-am dorit noi poate de administrația din Florești. De ce? Pentru că avem probleme în trafic, stăm în trafic mult, pentru că la fiecare ploaie mai serioasă ne refulează canalizarea și străzile devin mici lacuri, devin străzi lacustre ca în Veneția, pentru că de sărbători și când românii sunt acasă și floreștenii vin din străinătate, ne pică curentul, ne pică apa, avem aceste pene de utilități. Deci calitatea vieții noastre, modul în care noi trăim și problemele de care ne lovim zi de zi în Florești țin, din păcate, mai mult decât ar trebui sau decât ne-ar place nouă de administrația din Florești. Ce înseamnă administrația din Florești? Primarul și Consiliul Local. Primarul este ca și premierul Floreștiului. El are pe mână bugetul Floreștiului și este un buget mare, dragi floreșteni și dragi prieteni care mă urmăriți pe Facebook. Este un buget mare pe 2024, pe acest an. Bugetul Floreștiului este de 44 de milioane de euro. Deci este un buget imens. Cu 44 de milioane de euro se pot face foarte multe lucruri. Ei, dacă înmulțim 44 de milioane de euro cu 4 ani de mandat, ne dă o sumă astronomică. Ei, acești bani ori se fură, ori se sifonează prin firme de casă, ori nu știu ce se întâmplă, dar noi nu-i vedem în Florești în drumuri noi asfaltate, drumuri noi făcute, o nouă creșă, o nouă grădiniță, o nouă școală, pentru că, paranteză, grădinița și creșa, am înțeles, care s-a deschis pe strada Urușagului, nu este făcută de primărie. E făcută de un privat. Din păcate, noi nu știm ce înțelegere are primarul cu acel privat, cu acel constructor. Acel constructor foarte bine poate să mai construiască 20-30 de blocuri în Florești în următorii 2-3 ani. Și acele 120 de locuri din creșă și grădiniță nu vor fi suficiente peste următorii 2-3 ani. Deci primăria Florești n-a construit nicio creșă, nicio grădiniță, nicio școală în acești 4 ani de mandat. Nu a demarat proiecte mari de infrastructură care să decongestioneze traficul. În afară că s-a făcut un sens giratoriu la intersecția Cetății cu Ioan Rus, s-a vopsit o gură de canal în roșu și i s-a spus sens giratoriu, nu s-au făcut măsuri care să decongestioneze traficul. Deci mai mult decât am vrea noi și mai mult decât ne-ar place nouă să fie, viața noastră depinde de această administrație din Florești. Continuare îmi spune conexiune lentă pe contul meu de Facebook. Dacă merge ok, eventual scrieți-mi un mesaj că se vede bine și nu se aude întârziat sau ceva de genul. Deci, viața noastră, calitatea vieții noastre, modul în care noi trăim în Florești, de la faptul că eu stau aici pe Florilor, da, eu când ies din bloc, văd mizerie, mă duc pe lângă niște terenuri care încă au rămas neconstruite și avem aici pe Florilor un teren unde s-a pus deja pancartă că vor să tragă încă vreo 10-15 blocuri. În loc ca aceste terenuri care au rămas neconstruite între blocuri, în loc ca primăria să le cumpere, să le exproprieze de la proprietari sau să facă un schimb de terenuri cu acei proprietari. Să spună, dragă proprietar, ai terenul acesta în Florilor, pe Florilor. Eu îți dau un teren undeva la marginea Floreștiului sau altundeva unde primăria Florești, sunt ferm convins că are teren, îți trag acolo utilități, îți fac drum și construiește acolo, te rog. Nu mai construi între blocuri. Și aceste terenuri, pe lângă, sunt pline de bălării, de buruieni netăiate. Și sunt pline de mizerii, de gunoi aruncate, peturi de bere, ambalaje de ciocolată, ambalaje de corn, sunt aruncate tot fel de mizerii. Iar primăria nu face nimic și nu pune presiune pe proprietarul terenului să curețe terenul, să taie buruienile. Deci, de la faptul că coborând din bloc și ne plimbăm puțin prin Florești, mergem până la Profi sau la Mega Image ca să ne luăm ceva de mâncare, să facem cumpărături, vedem mizerie peste tot. Deci, nu se poate ca o primărie să nu se ocupe de curățenie. Avem 44 de polițiști locali ai primăriei Florești. Nu sunt puși la treabă. Dacă aceștia ar ieși pe teren și primarul i-ar scoate pe teren și ar da amenzi în stânga și în dreapta
timp de 6 luni de zile, eu sunt ferm, timp de 1 an de zile, timp de 2 ani de zile, sunt ferm convins că pe termen mediu și lung, în 4 ani de zile, am vedea o schimbare în bine în ceea ce înseamnă curățenia din Florești. Dacă primăria, primarul, da? Eu dacă aș fi primar, aș cere de la juridic și de la patrimoniu o situație cu toți proprietarii de terenuri intravilane din Florești și l-aș face o notificare prin care aș spune: dragi proprietari, aveți obligația să vă întrețineți terenurile, să tăiați de buruieni sau tăiați buruienile de pe terenuri și să vă curățați terenurile de mizerii care, ok, tot de oameni și de floreșteni sunt aruncate, dar cineva trebuie să le curețe aceste terenuri, iar primăria ar trebui să preia această inițiativă. Vedem că avem la fiecare scară de bloc sau la mai multe scări de bloc acea punct unde se colectează gunoaiele. Toate sunt mizerabile sau aproape toate sunt mizerabile. Sunt multe gunoaie aruncate pe lângă, sunt saltele, mobilier, moloz aruncat. Pe malul Someșului la fel avem mizerii și moloz aruncat. Din când în când primar, odată la 6 luni, o dată la 1 an, ne mai arată că cineva a fost prins și vrea să ne ducă cu zăhrelul că ceva se face. Dar de esență nu s-a schimbat nimic în bine în Florești sau s-a schimbat foarte puțin. Deci vom avea aceste alegeri pe 9 iunie. Timpul e scurt, sunt 3 luni de zile practic. Săptămâna viitoare este 1 martie deja, vineri este 1 martie. Deci avem luna martie, aprilie și mai. Pe 9 iunie deja sunt alegeri. Ei, în aceste 3 luni de zile, oamenii floreștenii care sunt nemulțumiți de Florești, cum sunt și eu nemulțumit, și vă zic punctual, de la curățenie, la faptul că avem o serie de canalizări care refulează când plouă, aici pe Florilor, avem pe Porii, avem pe Eroilor. Dom'le, primăria nu se gândește să discute cu directorul de la Apă Canal, din compania Regia de Apă Canal, care ține de Consiliul Județean, care este condus de tot de PNL, de colegul lui Pivariu. Nu vorbesc între ei și spun: ok, domnule director de la Apă Canal, haideți să facem o radiografie cu canalizarea din Florești și să vedem unde nu avem canalizare pluvială și se fac aceste bălți, aceste lacuri. Și hai să introducem niște rețea de canalizare pluvială, adică a apei de ploaie, ca să nu avem bălțile astea. Să intervenim unde trebuie. Nu se poate să avem drumuri care sunt neasfaltate la intersecția. Deci ar trebui să avem un drum care să lege Teilor, de Porii, de străduțele Eroilor, să meargă în Catanilor până în Dumitru Mocanu. Deci să se lege între ele anumite străzi din Florești. Acum, eu am detailat, sunt foarte multe exemple pe site-ul ariflorești.ro, toate aceste soluții pentru a decongestiona traficul din interiorul Floreștiului. De a asfalta străzi, de a crea străzi, de a crea conexiune între străzi, de a crea trotuare acolo unde se poate. Deci nu se poate să nu ni se dea soluții pe aceste probleme punctuale din Florești. Deci, de la curățenie, la canalizare, la tot ceea ce înseamnă trafic. Nu se poate să nu începem, primăria să nu înceapă o construcție de creșă, grădiniță, școală. Uitați, astăzi am fost în Cluj și am văzut cum, când într-o zi, când nu este școală, când copiii nu merg la școală, traficul e mult mai lejer. Deci, construind o creșă, o grădiniță și o școală în Florești, dar de către primărie, pentru că cea care s-a construit pe Urușagului și cea care s-a construit, am înțeles, și pe Abatorului, sunt făcute de privați, de constructori. Și partea rea este că noi nu știm ce înțelegere a avut acel constructor cu primăria ca să facă respectiva creșă și grădiniță. Pentru că eu nu cred că, constructorii sunt mecena, că sunt papa de la Roma să ne facă nouă bine. Nu, constructorii vor să-și maximizeze profiturile. Vedem tot acest haos urbanistic din Florești, făcut de constructori în conivență, în înțelegere cu primăria, cu cine a fost primar. Eu n-am încredere în constructor că a făcut din bună credință o creșă sau o grădiniță din banii lui. Și eu cred, presupun, că el are autorizație de construcție pentru încă 20-30 de blocuri care vor agrava lipsa locurilor în creșă, grădiniță și școală. Deci trebuie să înțelegem lucrurile astea și noi, ca și cetățeni. Eu m-am implicat un pic mai mult, dumneavoastră poate vă implicați mai puțin, deși ușile partidului sunt deschise, vă invit să vă implicați, vă invit să vreți să candidați la Consiliul Local, vă invit să veniți alături de noi să împărțim pliante, să vorbim cu oameni, să dialogăm, să ne spunem problemele unii altora, inclusiv soluții, și atunci când vom ajunge în Consiliul Local sau pe fotoliul de primar, să luăm toate aceste probleme și să începem să le rezolvăm, pentru că bani sunt. Deci din 44 de milioane de euro se pot face foarte multe lucruri.
Dar trebuie să muncești pentru asta. Și trebuie să fii în contact cu floreștenii, să ții audiențe, să vorbești cu ei, să mergi pe teren, să trimiți poliția locală pe teren, să vadă pe teren problemele oamenilor și să încerci să faci soluții, să implementezi canalizare unde sunt lacuri de acumulare în timp ce plouă. Pe drumul național, de exemplu. Deci nu se poate să avem grilajul ăla, bătaia aia de joc de grilaj, de nu știu cum să-i spun, rigolă, da? Unde îți rup picioarele pur și simplu dacă nu calci cum trebuie. Da? Și de 4 degete este așa între dale spațiu. Deci, ce caută grilajul ăla oribil acolo? Și trebuie frumos asfaltat și făcut, pentru că drumul acolo, din cauza acelui grilaj, nu are bordură de margine. Și se vede că prima bandă care e lângă trotuar, tot timpul e denivelată, pentru că nu are o bordură care să o țină și să nu fugă asfaltul, să nu crapă. Și acolo se va strica tot timpul. Plus că oamenii își rup picioarele. Deci sunt lucruri de bun simț pe care le vezi în Florești. Deci doar mergi prin Florești și le vezi. Dar trebuie primarul și consilierii locali să meargă prin Florești, să vadă aceste probleme și să acționeze. Deci nouă ne trebuie un primar și un consiliu local care să fie activ, să vorbească cu oamenii, să le vadă problemele și să acționeze. Nu se poate ca primarul Floreștiului să nu vorbească cu Emil Boc, să-i spună: domnul Boc, hai să decongestionăm puțin traficul pe drumul național și între Valea Gârbăului și drumul Sfântul Ion să facem legătura respectivă între Mănășturi și Florești. Nu cred că Emil Boc n-ar fi de acord. Nu cred că Emil Boc, dacă se vorbește cu el și se spune: dom'le, hai să rezolvăm și bătaia aia de joc de drum din Donat înspre Grigorescu, unde nu pot să circule la un moment dat două mașini una pe lângă cealaltă. Se face un dop acolo de circulație și, din păcate, se face dopul de circulație pe teritoriul Clujului. Dar dacă se discută, nu cred că nu se poate găsi o soluție. Pentru că oamenii să nu stea așa mult în trafic, nu știu, să salveze fiecare om 5 minute din trafic ca să meargă mai ușor pe acolo. Deci sunt soluții punctuale care pot fi implementate, soluții de bun simț și nu le vedem implementate, nu vedem o preocupare în sensul acesta. Apropo de canalizare, scria doamna Ariana Gâlgău, care de 7 ani de zile știu această problemă. Pe drumul național, deci pe drumul național, Avram Iancu, de la sensul giratoriu înspre Gilău, pe partea dreaptă, cum mergi spre Gilău, nu există canalizare. Nu există canalizare pe drumul național pentru floreștenii vechi, băștinași care stau în acea zonă. 4 ani de zile a trecut, nu s-a întâmplat nimic. Deci nu văd o schimbare în bine în Florești, o schimbare majoră. O mică schimbare s-a făcut. Fostul primar a fost înlocuit cu viceprimarul lui care a devenit primar. Da? Ivariu, actualul primar, a fost viceprimarul lui Șulea. S-a făcut o jumătate de pas înainte, dar nu s-a făcut un pas decisiv înainte pentru o schimbare în bine în Florești. Și nu o vedem asta la tot pasul, din păcate. De aceea am făcut acest partid care se numește ARI, Ajutăm România Împreună, exact pentru a putea candida și la Consiliul Local Florești. Pentru că cu cele 1349 de voturi pe care le-am luat în 2020, intram cu 2 sau 3 consilieri. Eu sunt ferm convins că putem să intrăm între 3 și 6-7 consilieri. Dacă facem o campanie prin care să convingem pe cei 1349 de floreșteni să ne mai voteze o dată, să ne voteze și la Consiliul Local și acei floreșteni să mai convingă încă 1 sau 2 prieteni, vecini, cunoștințe, să meargă și ei la vot. Iar 1400, hai să zicem rotund, 1300 de voturi ori 3, câștigăm primăria și câștigăm majoritatea în Consiliul Local. Dacă fiecare floreștean mai duce încă 2 la vot, sunt 1000, 2000, 3000, 4500 de voturi, se câștigă primăria, se câștigă și majoritatea în Consiliul Local, sau aproape și majoritatea în Consiliul Local. Deci nu se poate să ne gândim că vai, n-avem ce face, asta este, mai rău să nu fie, la tăsni greu, Doamne ajută, și băgăm capul în nisip, stă fiecare în apartamentul lui și ne închidem în bula noastră fiecare. Avem totuși această democrație, acest sistem care ne permite să schimbăm primarul. Și chiar l-am schimbat în urmă cu 4 ani de zile. În 2020 am schimbat primarul în Florești. Noi toți, floreștenii care am ieșit la vot. Ei, l-am ales pe viceprimarul fostului primar, deci am ales tot din gașca aia. Am ales tot din acel sistem, eu spun, mafiot imobiliar, care a clădit acest haos imobiliar din Florești. Și îl vedem că virgulă continuă, pentru că
blocurile se construiesc într-o veselie, nu se fac școli, grădinițe, creșe, nu se face sistem de canalizare nouă, pluvială, nu se fac drumuri noi, în afară de acel drum Dumitru Mocanu 2, atât, și eroilor, după 3 ani de zile le-a luat să termine eroilor, nu s-au făcut lucruri majore și, repet, bani sunt, 44 de milioane de euro. Deci, contează votul nostru. Dacă ieșim la vot masiv, putem să schimbăm primarul la fel cum l-am schimbat în urmă cu 4 ani de zile. Deci, dacă sunteți nemulțumiți de lucrurile din Florești, dacă considerați că nu se face destul în Florești, mergeți și dați o șansă unui partid nou, Partidul ARI, pe care l-am înființat, în acest sens să candidăm la Consiliul Local Florești și la Primăria Florești. Deci eu nu voi fi cu Partidul ARI pe listă la Consiliul Județean sau la europarlamentare sau la parlamentarele din toamnă sau la prezidențialele din toamnă. Nu, e partidul strict pentru Florești. Ne vom bate să intrăm cu cât mai mulți consilieri și, cum am spus, dacă primarul înseamnă premierul, conducătorul instituției, Consiliul Local e Parlamentul Local. Deci, practic, noi ne votăm, între ghilimele, un primar care este premierul, care are bugetul Floreștiului pe mână. Se numește ordonator de credite. Deci el face bugetul, adică câți bani avem în Florești, câți bani atragem prin fonduri europene, câți bani atragem de la guvern sau din alte surse, împrumuturi, din bănci, și ce facem cu acei bani. Și ar trebui să facem drumuri, ar trebui să facem creșă, ar trebui să facem grădiniță, ar trebui să facem școală, ar trebui să facem trotuare la drumuri unde se poate face, ar trebui să facem locuri de joacă pentru copii. Sunt bani. Deci primarul este ordonatorul de credite, cel care face bugetul, premierul. Iar Consiliul Local și un primar tot timpul, aproape toți primarii, au majoritate în Consiliul Local. Actualul primar are majoritate prin consilierii PNL și UDMR. Iar consilierii USR sunt în opoziție. Și un primar are majoritate în Consiliul Local. De aceea e important să votați, dacă veți dori, Daniel Meze la primar și lista Partidului ARI, unde primul pe listă este Daniel Meze și vor fi încă 6-7 persoane pe care le vom pune pe listă. Repet încă o dată, dacă doriți să vă implicați mai mult, pe lângă vot sau pe lângă a ne susține, pe lângă a vorbi cu prieteni și vecini și a determina să iasă la vot, vă puteți implica inclusiv să candidați. Avem deschisă lista, nu avem pe nimeni în spate, noi suntem, noi floreștenii, pe mine mă vedeți, mă știți de 7 ani de zile că fac aceeași muncă, aceleași lucruri le spun, aceeași nevoi le avem, aceleași probleme le întâmpinăm, poate unele s-au acutizat. Vă garantez că din bună credință și din propriile mele probleme și ale noastre cu care ne lovim zi de zi, asta mă mână în luptă, de aici vine tot demersul meu de a face ceva. Să știți că eu bat țara în lung și în lat cu cărțile mele. Chiar mâine dimineață mă duc la București, la un târg de carte. Am ce face, nu mă plictisesc. Am scris o carte de 637 de pagini în format mare, un comentariu foarte interesant la Noul Testament. Mi-a luat 2 ani de zile să scriu și să mă documentez pentru acea carte. Acum mă ocup să traduc o carte de-a mea și am tradus-o, acum o verific. Prima carte scrisă de mine o traduc în limba engleză și o să o public în limba engleză și o să mă ocup să o vând și în străinătate. Deci am ce să fac și am pasiuni. Am pasiuni de dezvoltare personală și autocunoaștere. Merg prin toată țara cu cărțile, țin conferințe în toată țara, țin module de curs în toată țara. Am o muncă care mă pasionează și sunt propriul meu șef în acea muncă. Conduc un ONG, Asociația ARI, am mers tot pe ARI, am o editură, Editura ARI, am o firmă care se numește Centru ARI, am un teren pe care mi l-am luat în Beliș, în sat Poiana Horea. Vreau să accesez un fond european și să construiesc acolo Centru ARI fizic. Deci am o grămadă de planuri și de, cum să spun, preocupări pe care le fac din pasiune. Vreau la un moment dat, bineînțeles, să-mi întemeiez și o familie, pentru că sunt divorțat și nu s-au potrivit lucrurile în acest sens. Chiar am văzut o doamnă din Florești, mi-a spus să mă ocup de treaba asta și chiar am vorbit cu dânsa în privat și am spus, dar dumneavoastră de ce nu vă ocupați? Și a spus că s-a ocupat, nu știam că s-a căsătorit și că are copil. O felicit pe această cale, pe doamna Minodora. Deci o să mă ocup sau mă pot ocupa de multe lucruri, dar printre toate pasiunile mele, domne, pot și am energie și eu zic că am și știință
și am și darul, cred eu, de a vorbi cu oamenii și a fi empatic și a ști să mă relaționez cu ei și mă ocup și de această treabă civico-politică. Pentru că Florești este casa noastră, stăm aici. Și e bine ca în casa noastră să ne implicăm, să schimbăm lucrurile în bine dacă vedem că lucrurile merg prost, sau dacă vedem că lucrurile nu sunt cum trebuie. Deci dacă stai acasă, stau în apartamentul meu și văd că e murdar, da? Masa e murdară de praf. Dom'le, iau o cârpă și șterg praful. Ei, la fel, dacă ieșim în Florești, pe stradă, și vedem buruieni, și vedem mizerii, și vedem, și acum când am dus gunoi, am văzut, era un țigănuș un rom de 14 ani care scotocea în gunoi. Și am spus, dar ce faci? Câți ani ai? Și spunea 14 ani, încă nu împlinse 14 ani, dar împlinea 14 ani, peste câteva luni și am zis, mergi la școală? Și am zis că nu merge la școală. Bun, zic, du-te la școală, încearcă să mergi la școală. De ce nu mergi? A spus că nu-l primește și că ar trebui să meargă la școală în Someșeni. Nu am înțeles exact de ce, dar trebuie să ne preocupăm de lucrurile astea. Deci la fel cum vedem că e mizerie în apartament și praf pe masă și trebuie să ștergem praful și trebuie să înflorești la 3-4 zile, trebuie să ștergi praful și să mături și să speli pe jos. Că cum se construiește și cât praf este aici și cred că cât praf inhalăm noi aici în Florești, trebuie să faci curat. Ei, la fel e și casa mai mare, care se numește comunitatea în care stai. Și dacă vezi că e mizerie, te întrebi, noi plătim taxă foarte mare de gunoi. Ce se întâmplă? De ce nu se curăță? De ce nu se colectează cum trebuie gunoiul? La fel, dacă ți se sparge la baie o țeavă, da? Trebuie să chemi instalatorul și să repari, să nu fie baltă în baie, da? Să mergi prin baltă în baie. E la fel, când ieși din apartament și vezi că pe stradă canalizarea refulează și iese rahatul, iese căcatul afară, trebuie să intervii, trebuie să chemi instalatorul, între ghilimele, să rezolve problema. La fel cum ai face și în apartamentul tău, că nu vrei să-l lași să refuleze WC-ul în apartamentul tău. Ei, deci dacă în casa ta, sau vezi că, nu știu, pereții nu mai arată bine, trebuie să-și zugrăvești, da? Să zugrăvești o dată la 4-5 ani, să dai cu lavabil și să împrospătezi apartamentul sau schimbi mobila din apartament. La fel, în Florești, dacă mergi și vezi că, nu știu, vezi bănci care sunt rupte sau vezi locuri de joacă pentru copii care sunt ruginite și le schimbi și pui alt mobilier stradal acolo și faci un loc de joacă bun pentru copii sau amenajezi un părculeț. Deci, la fel cum în casa noastră să avem grijă de ea, la fel și casa noastră e comunitatea în care stăm, orașul în care stăm, satul în care stăm, nu? Comuna în care stăm, comună de 50.000 de locuitori. Da? Deci trebuie să ne implicăm. Și cum ne putem implica? Mergem la vot. Gândiți-vă că faptul că noi mergem la vot și putem să schimbăm primarul, noi considerăm poate că e un lucru normal. Dar gândiți-vă în lumea asta în care trăim, pe planeta asta, eu zic că sunt mult mai mulți oameni care trăiesc care nu au acest drept. Nu au dreptul de a critica primarul, nu au dreptul de a critica un parlamentar, nu au dreptul de a critica un președinte, nu au dreptul de a critica un partid politic, nu au dreptul de a se organiza și a face un partid, cum ar reuși să facă partidul Arici, să candideze cu acel partid. Ne uităm ce e Rusia, ne uităm toată Africa, aproape toată Asia, America Latină. Nu sunt democrații funcționale. Deci democrația și drepturile omului de a candida, de a alege liber, de a fi informat, de a vorbi liber și de a putea critica, de a putea pune soluții, de a se organiza, de a face un ONG, de a face o firmă, de a face un partid. Aceste drepturi noi le avem și de multe ori nu le acordăm importanță. Dar aproape toată Africa, aproape toată Asia, America Latină de Sud, sunt zone mai multe pe planeta asta care nu au drepturile astea. Și protestezi în Rusia, te bagă în dubă poliția, cum și pe noi acum în urmă cu 34 de ani. Nu puteai protesta, nu puteai să schimbi pe Ceaușescu. Nu puteai să schimbi Partidul Comunist de la putere. Nu puteai să schimbi un primar cum vroiai sau cum putem noi acum. Deci haideți să ne luăm în serios viața și drepturile, să ne cerem drepturile și să acționăm în consecință. Adică să mergem la vot, poate îmi place Daniel Meze, îl votez, poate nu-mi place, nu-l votez, poate îmi place USR, poate îmi place AUR, poate îmi place, nu știu, Partida Romilor sau Partidul Verde, sau îmi place un om de undeva. Doamne, l-am văzut cum vorbește, l-am văzut cum postează pe Facebook și ce idei are, l-am văzut pe stradă și am vorbit cu el. Dar hai să încercăm să facem ceva pentru comunitatea noastră. Și avem mini-parlamentul ăsta local, care înseamnă Consiliul Local,
Și vă garantez că odată ce am intrat în Consiliul Local și avem pe mână toată documentația care trece prin Consiliul Local, adică buget, proiecte de hotărâre de Consiliul Local, toate le vom citi, le vom analiza, vom vorbi cu floreștenii despre ele și vom spune, uitați ce se face cu banii noștri. Și altcumva putem merge din calitate de consilier local la directorii din primărie, la poliția locală, la directorul de la apă canal, la directorul de la electrica sau de la alte probleme cu utilitățile, la directorul de la CTP de transport în comun și spune, domnule, avem în spate vloturile floreștenilor, suntem consilieri locali și vrem asta. Și facem un memoriu, facem public acel memoriu și cerem soluții din interiorul instituției Consiliului Local sau Primăriei Florești. Deci și eu în tot ce va însemna această campanie electorală mă voi plimba prin Florești cât voi putea mai mult și vă voi da cărți de vizită cu numărul meu de telefon și e-mailul meu. Dar m-am gândit, dom'le, să fac pliante, să nu fac pliante, o să fac cărți de vizită, că pliantul ei te uiți și l-arunci la gunoi. Dau o carte de vizită micuță, poate să fie luată, băgată în buzunar sau în portmoneu și știu că am consilierul meu Daniel Meze sau primarul meu Daniel Meze, îi am numărul de telefon, mi-a dat el personal cartea de vizită, mi-a promis că îmi rezolvă probleme, mi-a promis că se implică să se bată pentru a rezolva problemele cu care eu mă confrunt în Florești și îl trag de urechi sau îl trag la răspundere dacă nu face asta. Și am cartea lui de vizită, care e garanția că el se va preocupa de problemele mele. Și atunci, din cadrul Consiliului Local, din funcția de consilier local sau din funcția de primar, dacă voi fi ales, sau din funcția de consilier local, dacă voi fi ales, ne vom putea bate pentru a ne rezolva problemele altfel. Și asta e invitația pe care o fac, vă fac, o să o facem pentru că o să avem o listă de Consiliul Local, o să candidăm mai mulți, vă invit să vă implicați dacă doriți. Asta este jocul democratic. Asta este democrația. Putere, opoziție, argumente, ceartă sau contraargumente sau dezbateri. Da? Trebuie să existe zbuciumul ăsta. Bineînțeles, în anumite limite. Că nu ne luăm și ne batem. Nu o să-l bat pe privariu fizic sau pe consilierii locali. Da? Acum, văd că un pic se sare calul într-o anumită parte a politicului. Nu, ne batem în idei, în vorbă, în memorii, în scris, în documente, în atitudini. Da? E o dezbatere intelectuală sau o dezbatere de idei. Și vom lupta ca să rezolvăm problemele cu care ne confruntăm. Că așa funcționează lucrurile. Dar zice, dom'le, vrei și tu la ciolan? Dom'le, ciolanul ăla nu-i că rămâne acolo suspendat undeva și nimeni nu îl exercită puterea, nu exercită nimeni. Nu, cineva oricum. Deci soluția că nu mergi la vot nu există, pentru că oricum va fi ales un primar, oricum va fi ales un consiliu local și tu rămâi pe din afară și nu participi la jocul ăsta. Jocul ăsta democratic, prin care unii sunt la putere, alții sunt în opoziție, cei din opoziție critică pe cei de la putere și spun, dom'le, nu fac ce ar trebui să facă. Și asta ar putea face mult mai mult. Deci dacă sunteți nemulțumiți de cum arată Floreștiul, de cum este manageriată această localitate, da? Cum e gospodărită. Deci, cum a dat exemplu cu apartamentul în care stați, sau casa în care stați. E curat, instalația funcționează la baie, mobilierul e ok, îți plătite utilitățile. E la fel și comuna. Are niște servicii pe care trebuie să le ofere oamenilor. Trebuie să facă un drum, da? Trebuie să facă o creșă, o grădiniță, un parculeț, trebuie să facă un trotuar unde se poate, trebuie să facă o canalizare funcțională, trebuie să fie un trafic decent și trebuie să faci drumuri noi pentru asta, pasaje subterane, cum vedem că se fac și la Oradea. Deci dacă vedeți că nu se întâmplă în Florești ce ar trebui să se întâmple, ieșiți la vot, exprimați-vă votul. Dacă sunteți mulțumit de cum merg lucrurile în Florești, nicio problemă, puteți sta și acasă, lucrurile merg de la sine, asta e, se gestionează lucrurile. Deci ciolanul ăsta, cineva e la putere, da, e cineva la putere, cineva, că așa funcționează democrația. Statul, între ghilimele, cine e statul? Primărie, Consiliul Local, Consiliul Județean, Parlament, instituții funcționează din banii noștri și noi plătim taxe și impozite, da? Iau acest pix. 19% din acest pix se numește TVA, taxă pe valoare adăugată și merge la stat. Din tot ceea ce cumpărăm. Deci noi susținem prin banii noștri niște instituții care trebuie să ne rezolve problemele. E foarte simplu.
Dacă vedem că nu ni se rezolvă problemele, noi care plătim aceste instituții și acești oameni care ocupă funcția de primar, funcția de consilier local, director la poștă, director la apă canal, director la regia de transport în comun, dacă ei nu-și fac datoria, noi trebuie să spunem, domnilor, nu vă faceți datoria, vă schimbăm. Vă schimbăm cu alții care ei promit că vor face datoria. Dacă nici aceea nu-și fac datoria, se schimbă și pe aceea, odată la 4 ani. Și atunci, am făcut o schimbare în 2020 pe jumătate, hai să o facem până la capăt. Și sloganul va fi schimbarea în bine. Asta va fi sloganul partidului Ari, cu care voi candida, și sloganul meu, schimbarea în bine. Adică trebuie să facem o schimbare în bine în Florești, trebuie să ne îmbunătățim viața. Și ține de noi. Ține de noi să mergem la vot, ține de noi să vrem asta, să conștientizăm, pentru că și din comentarii și din postări am văzut că unii floreșteni nu conștientizează următorul lucru. Avem o problemă în Florești, avem o autoritate numită primărie sau consiliu local și nu facem legătura că noi plătim primarul și plătim consilierii locali, le dăm taxele și impozitele, deci le plătim odată salariile și le plătim un buget din care ei, din bugetul respectiv, trebuie să le rezolve problemele pe care noi le întâmpinăm. Și așa funcționează lucrurile. Că, dom'le, ce ai cu primarul, ce ai cu consiliul local? Păi ei sunt angajații noștri. Noi suntem acționarii, între ghilimele, acționarii primăriei și a Consiliului Local Florești. Noi toți floreștenii care avem buletin de Florești. Că doar atunci putem vota. Apropo, dacă nu aveți buletin de Florești, ar fi bine să vă faceți măcar flotant, ca să puteți vota la Consiliul Local și la primar. Oricum sunt destui floreșteni cu buletin, 40.000, 50% se iasă din ei la vot, pentru că acum, în 2020, au ieșit la vot doar 30%. Doar 30% din floreștenii cu buletin de Florești au ieșit la vot în 2020. Dacă acum ieșim 50%, facem o schimbare în bine cu siguranță. Și atunci, ține de noi. Bineînțeles că noi suntem clar dezamăgiți de tot ce înseamnă clasă politică. Și eu sunt dezamăgit, credeți-mă, de aceea eu am făcut un partid nou, pentru că nu am putut să candidez din partea PSD sau PNL sau, nu știu, alte partide. Nu am încredere și nu pot să. Și atunci zic, dom'le, o luăm curat, o luăm de la capăt, înființez un partid exact pentru asta. Și eu m-am pierdut încrederea în toată clasa politică. Dar totuși, clasa asta politică, așa îi cum ea, bună, rea, dom'le, mai dă un bolojan la Oradea și la Bihor, care face drumuri, face centuri, face pasaje, face drum între Oradea și Arad. Deci se poate, dacă vrei. Mai dă un primar la Ciugud, care e foarte bun. Mai sunt exemple, da? Și sunt exemple și de primari foarte slabi, primari corupți, mulți dintre ei. Dar se poate și știți când e o problemă, trebuie să se ridice oameni și să candideze ei, să-și asume chestia asta. Și asta și eu m-am gândit, domnule, nu se ridică în Florești un medic, un avocat, un profesor universitar. Da? Să zică, domnule, hai să facem ceva, nu se ridică cineva în Florești să spargă acest monopol al mafiei acestei imobiliare care ne ține prizonieri în acest Florești dormitor. Că asta se întâmplă practic. Da? O mafie imobiliară, mână în mână cu o conducere politică, construiește blocuri unul lângă altul, fără a construi drumuri, rețea de apă, rețea de canalizare, trotuare, școli, grădinițe, creșe, parcuri, locuri de joacă pentru copii. Asta se întâmplă practic. Deci, în mână, o conducere politică, de la primărie, de la Consiliul Județean, de la Consiliul Local Florești, primarul, împreună cu constructori, generează acest haos imobiliar, care, cum să spun eu, generează tot traficul, toată lipsa de locuri în creșe, grădinițe, școli, tot ce înseamnă lipsa de drumuri. Deci, și atunci, noi trebuie să ieșim din blocajul ăsta. Dar numai dacă vine cineva din afară poate să facă. Dar nu poate să facă dacă nu intră în sistem, în primărie și în Consiliul Local. Deci, ăsta e tot demersul nostru. Eu vă îndemn să ieșiți la vot, vă îndemn să-l urmăriți pe Daniel Meze, să urmăriți candidatul PNL, candidatul USR, toți candidații care vor fi, că vor fi. În 2020 au fost 8 candidați. Eu am ieșit pe locul 4, 1349 de voturi. Acum, din nou, vin în fața dumneavoastră, sunt același, da? Cu mai mult sau mai puțin păr, da? Cu bună credință, domnule, nu-l urăsc pe Pivariu, nu l-am urât nici pe Șulea. Eu n-am nimic personal cu oamenii ăștia. Doar cu instituția în sine, instituția care ar trebui să ne rezolve problemele și nu ne rezolvă.
Și de bună credință n-am ce să pierd, nu-i nimeni în spatele meu, în afară de steagurile astea, da? Steagul Floreștiului și steagul României. Da? Trebuie să avem o verticalitate. De exemplu, nu știu dacă am spus asta data trecută când am încercat să fac live-ul, PSD-ul mi-a propus să fiu candidatul lor în 2020 la primăria Florești. Am refuzat. Era președinte interimar Gheorghe Șimon al PSD Cluj. Și am refuzat să fiu candidatul PSD și am zis mai bine merg independent. Da? Acum, tot așa, am avut o propunere de la un partid mare, domnule, hai să facem alianță cu partidulețul meu mic, Arii, să facă alianță cu un partid mare care are un trus de presă, da? Poate, da? Îi se spune Varanul, da? Și domnule, nu pot face asta. Eu vreau să-mi păstrez partidul meu așa micuț, cu mâini, curat, nu am nevoie de turnul mediatic, nu am nevoie de nimic, am nevoie de bună credință și oamenii să mă vadă pe mine cum sunt eu. Nu am nevoie de alte partide mari. Deci nu-i nimeni, nu în spatele meu, mafia imobiliară nu-i în spatele meu. Apartamentele din Florești, că am două în Florești, asta pe Florești și încă unul pe șosul de sus, sunt cumpărate din banii mei munciți și din ajutorul părinților. Deci n-am în spatele meu absolut pe nimeni. Îs de bună credință, dacă mă veți trimite în fotoliul de primar sau în fotoliul de consiliu local, sunt liber și vreau să rămân liber. Deci nu o să merg să fur, nu o să merg să fac șmecherii, nu o să merg să fac combinații, pentru că vreau să dorm bine noaptea. Nu vreau DNA-ul pe cap, nu vreau să îmi pierd libertatea. Adică să primesc o șpagă sau să fur, să zică serviciile sau să zică băieții deștepți, lasă că știm că ai luat. Acum tu trebuie să execuți asta, asta, asta și asta. Și trebuie să aprobi asta, asta și asta. Eu vreau să fiu liber. Da? Și liber de pușcărie, dar și liber în acțiune. De aceea n-am ce să pierd. Eu consider că am niște principii morale și o ideologie în mintea mea care e sănătoasă și puteți să citiți și cărțile mele în sensul acesta, pentru că am scris acolo foarte multe lucruri. Deci, cu inima deschisă, cu energia care mă caracterizează, cu bună credință, împreună cu oamenii pe care îi voi pune pe listă la Consiliul Local, pentru Consiliul Local Florești, o să mergem în fața dumneavoastră, o să vă cerem votul. Sunt 3 luni de zile, nu este foarte mult timp. Asta este invitația mea. Dacă dumneavoastră nu sunteți mulțumit de cum arată Floreștiul, ieșiți la vot și faceți o schimbare în bine. Dacă sunteți mulțumit, stați acasă, faceți ce vreți, nu-i pentru dumneavoastră. Nu-i pentru dumneavoastră. Dar dacă considerați că se poate mai bine, dacă se pot schimba lucrurile în bine, dacă considerați că se poate construi o creșă, o grădiniță, dacă considerați că se poate construi un drum din acești 44 de milioane de euro pe care are Primăria Florești, care, apropo, anul trecut, în anul 2023, au rămas 9 milioane de euro necheltuite. 9 milioane de euro necheltuite pe anul 2023. Din 9 milioane de euro se făcea o școală. Toată. Se făcea o școală. Dar așa nu s-a făcut nimic. Se promite că se va face. Cum se promite metrou, da? Se promite spital regional de urgență. Am văzut acum poze cu Aqua Park, da? Tren metropolitan. Da. Deci, acesta a fost live-ul nostru. Dacă vă place ce ați auzit, dacă considerați că ideile pe care le-am expus sunt ok, dacă vă inspiră încredere, pentru că la urmă e vorba de încredere. Deci, trebuie să ai încredere că Meze, ceea ce zice, e ok. Îl simt eu. Îl simt că e ok, că e de bună credință, că nu are alte interese, că ce are în cap aia are și în gură și aia și spune. Deci e o chestie de încredere. E ca și cum ai un partener de afaceri și pornești la drum și faci o afacere cu el și pui banii tăi și banii lui și construiți respectiva afacere. Sau, nu știu, e soțul și soția, bărbatul și femeia și construiesc împreună o familie. Sau faci o prietenie cu cineva. E la fel și asta. Eu îi dau încrederea lui Meze, îl votez la Consiliul Local și la Primăria Florești și pe oamenii lui pe care îi pune să candideze la Consiliul Local, pentru că am încredere că va merge acolo și se va bate să ne rezolve problemele. Dacă o va face sau nu o va face, rămâne de văzut. Dar eu am încrederea că o va face. Așa cum am încrederea când, nu știu, mă căsătoresc, când fac un business cu cineva, când fac o prietenie cu cineva, când fac un parteneriat cu cineva. El la fel funcționează și aici. Odată la 4 ani ne putem reînnoi parteneriatul. Da? Se reacordă votul sau se retrage votul. Așa funcționează democrația, trebuie să o învățăm și noi. Alt sistem mai bun nu există pe planeta asta, nici dictatura nu e mai bună, că își bagă oamenii la pușcărie și nu există opoziție și există teroare, cum e în Rusia, cum e în China, cum e în Iran, dictatură teocratică, acolo are și accente religioase, cum e toate țările arabe, cum e toată Africa,
unde nu se pot organiza nici ca state și se războiesc între ei, acolo în războaie civile, cum e America Latină. Noi trăim în această zonă europeană și nord-atlantică americană, care există această democrație. Cum există și ea, că nu e perfectă, nu e deloc perfectă și vedem la tot pasul că se înțelege PNL-ul cu PSD-ul și vor să închidă jocul între ei. Nu e ok ce se întâmplă, nu e ok. Dar putem ieși la vot. Și asta vă îndemn să faceți și vă mulțumesc mult că ați urmărit acest live. Dacă vă place, distribuiți-l mai departe, distribuiți-l pe grupuri, distribuiți-l, vorbiți cu prietenii, cu vecinii, vorbiți despre problemele Floreștiului, vorbiți despre, dom'le, cine e candidat, cine candidează la Florești. Dom'le, interesați-vă de chestia asta, dată la 4 ani și dați un vot de încredere. Bine, mulțumesc mult că m-ați ascultat. Ținem legătura, că o să mai facem live-uri și o să ieșim și pe Florești, prin Florești să facem live-uri de la fața locului și să fie bine și să facem o schimbare în bine în Florești. Bună seara și la revedere!